bun găsit la un nou vlog. Apăsați butonul de like, să dați 10.000 de like-uri. Dacă strângem 10.000 de like-uri, mai postăm pe TikTok și să dați acolo și un subscribe. Așa a spus un coleg, dacă nu dați 10.000 de like-uri, nu mai postăm așa ceva. Dacă nu, pa! Nu mai postăm. Și așa, hai, vedeți TikTok-ul. Uitați pe TikTok. TikTok, vedeți? Gami, Fresh, Ten. Ia uite. Așa. Vedeți? Să apăsați 10.000 de like-uri să mai facem pe TikTok. Dacă nu, facem pe Brawl Stars. Sau 1 milion, cum zice ăsta. 1 milion de abonați. 1 milion, 2. 2 milioane, 3 milioane. Ala a fost TikTok-ul și hai, salutare, bine v-am. Și salut.